Acesta sunt eu, la doar un pas distanță de a-l întâlni pe Psych, pregătit să-l surprind cu cel mai dificil cadou făcut de mine vreodată. Și totuși, cum a început totul? Aceasta este roata youtuberilor, iar în funcție de cine pică acestuia o să-i face mașina. Hai să dăm, sunt pregătit, sper să nu se rupă până dau eu și 3, 2, 1. Deci aici trebuie să pice start. Ia, o fi Mitsu și nu știu cine pică, sunt tare, tare. Ia, cel care e îndreptat cel mai sus. Cred că Psych, da. Deci trebuie să-i facem mașina lui Psych de data asta. Hai la treabă, că avem doar 7 zile la dispoziție. Ei bine, da, avem la dispoziție mai puțin de 7 zile, pentru că în 7 zile de acum este Bucharest Gaming Week, festival unde va fi prezent și Psych. Asta era singura mea șansă să-l întâlnesc și să-i ofer mașina sa în miniatură. Planul e simplu: printăm mașina la imprimanta 3D cât mai repede, cumpărăm vopsele și acoarele și o vopsim de urgență, iar mai apoi ne ducem la Bucharest Gaming Week și o dăm lui Psych. Și da, posterul ăsta cu Fortnite pe care îl țin în mână o să ajungă la unul dintre voi semnat de mine chiar aici. Tot ce trebuie să faceți este să fiți abonați și să comentați mașina voastră preferată în comentarii, iar eu o să vă răspund. Am scris Ștefu aici, e semnat și acum comentați imediat. Ok, băieți, deci oficial a venit mașina, uitați-o chiar aici. Am așteptat undeva la 3 zile și mai avem cam 4 zile la dispoziție să facem mașina asta pentru Psych și să-i o dăm. Prima oară, cum v-am obișnuit, nu dăm cu vopselele și mai întâi punem scoci pe suprafețele pe care nu vrem să le vopsim, ca apoi să le vopsim frumos. Bun, avem prima bucată de scoci. Ok, cred că punem pe geamuri. Ok, destul de smooth, destul de... Pentru cine nu știe, în trecut i-am printat și mașina lui Robinet și a lui Zbăr. Iar pentru asta am apelat la Ștefan. El m-a ajutat și atunci și acum să printez toate aceste mașini care nu se puteau printa altcumva. Dacă nu era el, pe bune, clipurile astea nu ieșeau. Așa că dacă sunteți interesați să printați orice la imprimanta 3D, dați-mi mesaj pe Instagram care vi-l las chiar aici pe ecran sau în descriere. Deci cine vrea ceva printat, apelați la el. Ok, guys, cam așa arată mașina făcută cu scoci pe aici, adică gen... Nu e cine știe ce, pentru că e invizibil. Și mi-am pus mai mult ca referință ca să văd pe unde să vopsesc, cu ce culoare, pentru că avem aici vopsea, o să dăm cu ea și după o să vopsim cu pensula mică, mică, să vedem cum iese. Scrieți în comentarii cum credeți că o să reacționeze și o să vă dau o inimioară. Și da, dacă facem la clipul ăsta peste 1000 de abonați și 2000 de like-uri, o să mai continuăm seria asta și cu următorul youtuber. Sincer, nici nu mai știu ce trebuie să fac. Hai afară să o vopsim și după ne auzim la pensulă. Cât de greu poate să fie? Doar m-am mai vopsit mașini la viața mea, adică na, n-are cum să fie atât de greu. Prima oară trebuie să dăm cu acest grund, așa se cheamă, ca să ofere o aderență mașinii, să zicem. Am dat cu grund, așteptăm să se usuce și mai dăm și pe spate să iasă bine, bine. Până se usucă mașina, dacă dau coș, trebuie să dați subscribe neapărat. Am stat mai bine de 4 ore să vopsesc toată mașina și am dat până la urmă și cu stratul de culoare. Și cam așa e și mașina după vopsire. Mașina este gata, acum urmează penultimul pas, să o vopsesc, să vopsesc toate detaliile. Dar întâi hai să dăm folia asta jos. Este ora 8:45 seara. Am stat toată ziua să fac mașina asta și tot ceea ce sper e să iasă bine. Ok, s-a rupt puțin, dar nu contează. Ok, ok, ok. Nu te rupe, nu te rupe, mami. Cam așa arată mașina lui Psych, înainte să-i dăm ultimul retuș cu pensula. Și eu zic că scrieți voi în comentarii mai bine. Scrieți în comentarii ce notă îi dați. Pasul final, pensulele. Haide, mă, tată, hai că se poate. De când am mai deschis astea de la mașinile lui Robine și al lui Zbâr. Stop, stai așa, peste 70% dintre voi nu sunteți abonați, așa că dă și tu un subscribe chiar acum dacă mai vrei să vezi episoade din această serie. Hai, te rog eu frumos, că știu că îți place. Aici sunt eu cum vopsesc mașinile de mână cu pensula mică, mică, pentru că vreau să iasă fiecare detaliu al mașinii lui Psych. Lui îi place foarte mult mașina asta și vreau la fel de tare să-i placă și miniatura pe care o fac eu, așa că am pus pe monitorul din fața mea o imagine cu mașina lui și am început să pictez și cred că am stat acolo mai mult de 2 ore. Dacă vreți cumva să oferiți youtuberul vostru preferat o mașină, e foarte greu de făcut, credeți-mă pe mine. Oficial, după mai bine de 5 ore de muncă, astăzi am terminat mașina care arată cam așa. O să vă las și pe ecran niște cadre frumoase. Băi, sper că o să-i placă lui Psych. A ieșit cum am putut eu, a ieșit ok, din sufletul meu, am încercat să-i fac cât de bine am putut eu. Psych m-a făcut pe mine fericit semnând un butonul de YouTube, așa că am ales eu să-l fac fericit. Pentru că până la urmă asta e cel mai important, mă, frate, să oferi un zâmbet pe fața unui om. La fel cum am făcut și cu Robine și cu Zbăr, mi s-a părut un gest foarte frumos, așa că, băi, fără altă introducere, hai să vă prezint mașina. Asta e mașina, băieți, asta a fost. Ne ducem la Psych și vedem ce părere are. Hai, ne auzim la Bucharest Gaming. Ce părere aveți, băieți, de mașina asta pe care vreau să-i dau lui Psych? Mecheră,
Șmecheră, credeți că o să-i placă? Da. Bine, bine, hai să vedem, hai să vedem. Mai sunt aproximativ 2 ore până vine Saic aici și trebuie neapărat să-l găsim pentru că trebuie să-i dăm mașina. Da, bă, sper să vină Saic. Sper să vină Saic să-i dau și o surpriză lui. Chiar vreau să-l găsesc, chiar vreau să-l găsesc și să mai semnez o dată butonul dacă e că s-a șters acolo, mamă, ce mă fute. Folosești codul Ștefu pe shop? Da, frate, normal, dacă sunt și moderator, sunt activ. Ele moderatorul nostru folosește codul Ștefu pe shop și am promis că dau lama asta la un băiat care folosește codul Ștefu pe shop. Păi, de-astea, da. Uite lama. Ia, da. Băi, tare. Bate palma. Aici eram destul de panicat pentru că nu venea Saic efectiv. Am început să-l caut peste tot. M-am uitat pe live-ul lui și făcea Fortnite, dar brusc, când nu mă așteptam, m-a deschis un nou live IRL stream unde anunța venirea lui la Bucharest Gaming Week. Imediat am fugit cât am putut eu de tare până la intrare ca să nu ratez și cam asta s-a întâmplat. A, da, ce am apărut și pe live. Crezi că o să-i placă mașina asta lui Saic? O să-i placă? Da. Bine. Să nu vadă, să nu vadă. Mamă, mamă, ce emoție am. Paul, zi sincer, crezi că o să-i placă asta lui Saic? O să-i placă lui Saic mașina? Fii atent ce ți-am luat! Fii atent ce ți-am dat! E 8? E 8-ul tău! Ce frumos, e drăguț! E bun? Bine, asta vreau să... Dacă-ți place. Ia uite, mi-a pus și numerele. Mi-am pus și numerele, cum am făcut și... L-am făcut eu, cum i-am făcut lui Robine și lui Osbăr. Asta n-am văzut la Robine și lui. I-am făcut lui, ți-am făcut și ție. Ce zici, sunt Renzi? Live, sunt live. Te pup! Ce mi-a făcut? Am luat și o figurină de la... Asta am făcut-o. Da, asta e tare rău. Da, asta aveți că arată mai bine ca figurina aia. Da, mersi. Bă, m-am chinuit un pic, dar n-a ieșit tare. Mersi. Da, e super tare. Da? Da și voi un like, spus că chiar se ridică băiatul. Mersi, bă. Chiar e tare. Eu mă grăbesc la PCR, bă, ne vedem după, mai filmăm da, acolo. Da, mai filmăm, mai filmăm așa. La VIP ești, nu? Da, da. Ne vedem la VIP. Așa mă, Saic, ce zici de mașină? Bă, foarte frumoasă, n-am apucat să stau atunci să spun. De ce ai făcut-o? Deci e imprintată la imprimantă 3D. Da, mi se pare solidă. Și gen, am vopsit-o eu. Am vopsit-o, am făcut-o. Părea lemn? Da. Nu, ele, nu. Bine, mai are niște imperfecțiuni așa, dar am încercat să o fac ca a ta. Chiar gen, efectiv, uite și aici e gol, așa e aerodinamică, fiți ca în realitate, da, exact, da, exact la fel. Am vopsit-o, era gri la început, știi? Și am vopsit-o. Bă, bravo, ăsta chiar îmi place. Mersi. Vlogul ăsta chiar îmi place. Dați și voi un like, un subscribe și la cât mai multe abonați. Mersi mult. Băi, am făcut și lui Robine, ce lui Osbăr. N-am văzut. N-ai văzut? Mai șmecher asta. Șmecher. M-am chinuit, da. Da, dacă îți place asta, contează. Îmi place foarte. Da, ce zic. Vă pup. Ei bine, da, reacția lui Saic a fost una uimitoare după părerea mea. Mi-a plăcut cum a reacționat, mi-a plăcut că l-am făcut fericit și mă bucur. Sunt fericit pentru că l-am făcut și pe el fericit și știu cum sună asta, dar eu mi-am îndeplinit scopul până la urmă. Am apărut și pe live la el și pe episod, deci asta e și mai și mai tare. Și da, dacă vreți să vedeți mai multe din viața mea de zi cu zi, dați-mi și mie follow pe Insta, care e chiar în linkul de mai jos. Dați follow la Ștefu Barajos 16 pe Insta. Eu am fost Ștefu, pa, pa. Și pun și asta la edit ca un mic anunț pentru voi. Dacă vreți să vedeți prima parte din seria asta, dați click chiar aici. Dacă vreți să vedeți cum 100 de abonați și youtuberi mi-au semnat butonul, dați click chiar aici. Aveți două clipuri foarte, foarte tari puse chiar acum pe ecran. Și nu în ultimul rând, eu am fost Ștefu. Pa, pa!